Vedeți foarte des pe știri aleși locali de la mai multe partide, dar preponderent de la PNL, sigur că e o întâmplare, care sunt declarați incompatibili de ani, de cele mai multe ori pentru un conflict de interese public-public. Adică primarul este membru de regulă într-un Consiliu de Administrație al unei regii a primăriei. Anume, considerăm noi, PNL-ul, că este excesiv să interzicem aleșilor locali să facă parte din Consiliile de Administrație a unor instituții din subordinea primăriei, pentru a căror activitate de fapt răspund. Și este excesiv să includem în conflictul de interese și relația public-public, nu numai cea public-privat, care este un conflict de interese. Deputatul atrage atenția și asupra faptului că deciziile instanțelor în astfel de cazuri sunt contradictorii și că ar trebui să se stabilească la nivel de instanță supremă o decizie unitară. Normal, vă rog să-mi dați voie să vă citesc din recomandarea 10 pe 2000 a Consiliului Europei, care conține o definiție a conflictului de interese. Conflictul de interese apare atunci când funcționarul public, care este o formulă generală pentru oricine ocupă o funcție publică, deci apare atunci când funcționarul public are un interes personal care influențează sau pare să influențeze îndeplinirea atribuțiilor sale oficiale cu imparțialitate și obiectivitate. Interesele private ale funcționarului public pot include și așa mai departe. Deci, din punctul nostru de vedere, toată legislația privind incompatibilitățile și conflictul de interese ar trebui să se refere doar la ciocnirea între interesul public și interesul privat și credem că aleșii locali ar trebui să aibă voie, din punct de vedere legal, să facă parte din conducerea unor instituții de utilități publice care sunt în subordinea primăriei și, în fond, de a căror bună funcționare răspund. Apare o problemă deja juridică foarte gravă în România, pentru că pe aceeași speță există decizii judecătorești contradictorii, există primari care au pierdut pentru că sunt membri, au pierdut contestarea la raportul anului pentru că sunt membri în Consiliul de Administrație, există primari, cum am spus Iohannis, care au câștigat și PNL crede că Ministrul Justiției sau Procurorul General ar trebui să ceară un recurs în interesul legii, care este o procedură constituțională prin care, în cazul unor decizii contradictorii ale unor instanțe din țară, Ministrul Justiției sau Procurorul General cere Curții Supreme de Justiție să dea o hotărâre care devine unitară la nivelul întregii țări. Ca și soluție, liberalul propune eliminarea din legea conflictului de interese public, evident, după o discuție în prealabil cu reprezentanții Comisiei Europene. Privind conflictul de interese și incompatibilitățile, astfel încât conflictul de interese public, care, după cum credem noi, este excesiv, să fie totuși îndepărtat din legislație. Precizăm că, în actualul mandat, niciun primar din Sălaj nu a fost declarat încă incompatibil de către ANI.